minute vine trenul în linii. Hai să vedem. Întârziere 15 minute. Întârziere 15 minute. Așteptăm. Am trecut de întârziere. Am trecut de întârziere. Acum trebuie să apară 9 minute. În 7-8 minute vine trenul. Închid filmarea și dau când o să vină. Vine trenul! Trenul Unirii! Se vede luminițele de la trenul Unirii! Imediat ajunge! Imediat ajunge! Se ved culorile! Patrick! Se văd culorile! Stăm după linie! Stai după linie, am zis! Imediat ajunge! Yay! Vine trenul!